lumea s-a adunat aici ca la urs în jurul nostru. Poți să întorci camera să te vadă oamenii, poate îți fac cu mâna. Doamne, țin-mă până acasă. Vai, Doamne, și trecem din nou, pentru că trebuie să ajungem din nou la metrou ca să ajungem la turul nostru. अभी हमारा ऑर्डर इसके बाद आप Este unul dintre cele mai așteptate momente ale călătoriei noastre. În sfârșit am ajuns la street food adevărat. Nu deloc mă așteptam. Aici am dahi puri, un preparat indian pe care l-am văzut de obicei la Marquins. Sunt chiar foarte curioasă. Ar trebui să-l iau deodată, tot odată în gură, să nu-l scap, să nu-l rup, altfel o să plătesc $10. चलो ज्यादा Suntem la Moscheea Jama și atmosfera e foarte, foarte intensă aici. Cred că niciodată la nicio moschee pe care am vizitat-o până acum, nici în Istanbul, nici în... a început să plece lumea. Nici în Bosnia nu am avut așa ceva. Efectiv, e extrem, extrem de aglomerat. Lumea s-a adunat aici ca la urs, efectiv, în jurul nostru, că toți vor să ne facem poze și să, mă rog, ne filmează. Nu ar fi asta o problemă, pentru că mă așteptam la chestia asta. Problema e că noi mai avem un tour, un food tour după, într-o piață locală de aici și nu ne-am încadrat la timp dacă am face poze cu fiecare persoană. Poți să întorci camera să te vadă oamenii, poate îți fac cu mâna. Da, moscheea în sine e foarte, foarte frumoasă, dar aglomerația asta de aici e extremă și o trebuie să ne luăm papucii cu noi. Am putut să ne cumpărăm ceva papucei de casă ca să putem umbla desculți pe aici, pentru că, nu știu, cred că te poți răni destul de ușor la picioare, nu e ca la celelalte moschei. Poți să arăți un pic papucii și cum e pe jos. Deci cam așa e pe jos. Nu e chiar ușor de umblat desculți. Da, cam asta e experiența de aici la moschei. Noi trebuie să ne grăbim la turul nostru culinar din piață. Deci aici, la moscheea asta, atmosfera e cu totul alta, pentru că lumea se ține după noi, vor într-una să facem poze, videouri cu ei, oricum ne filmează toți. Și văd că aici, în curtea asta a moschei, toată lumea ia prânzul. Ceea ce e destul de ciudat, că n-am mai întâlnit fenomenul ăsta până acum. Așa se prezintă atmosfera, aglomerația de la intrare. Să văd dacă cât o să pot eu filma așa, pentru că toată lumea te împinge.
Yes. Hello. Hello. Am un număr de kilo de dec. Aparent papucii noștri de casă au fost dar închiriați pentru 100 de rupii. Domnul ne-a cerut înapoi. Să văd dacă vă pot arăta piața prin care am trecut de la metro. Vai, Doamne! Și trecem din nou, pentru că trebuie să ajungem din nou la metro ca să ajungem la turul nostru. Hai să vedem acum pe unde. Că lumea se încalță aici pe scări și nu prea ai loc. Am încercat să ocolim puțin aglomerația de unde am venit inițial. E aglomerat și aici, dar oricum e mult mai ok și ar trebui să ajungem pe aici tot la metrou. Oricum și experiența metroului a fost una diferită. Era să fiu prinsă de ușile metroului. Așa cum am menționat de la moscheea Jama Masjid, a trebuit să mergem câteva minute până la o altă gură de metrou. Ce nu v-am spus însă este că Jama Masjid se află chiar în Old Delhi, o zonă renumită pentru tarabele sale care vând de toate. În general, mersul pe jos în India este o adevărată aventură, mai ales pentru cei veniți din Occident. New Delhi nu este doar un oraș extrem de poluat și aglomerat, ci și un loc unde traficul este deosebit de haotic. O simplă plimbare prin centrul orașului îți pune toate simțurile la încercare. În același timp, această experiență are un farmec aparte, fiind cu adevărat autentică, deoarece contrastează puternic cu ordinea și disciplina traficului din străzile occidentale. Cred că în cele din urmă, oamenii vin în India tocmai pentru acela altceva. Totuși, la finalul zilei, este esențial să fii apt din punct de vedere fizic și bine odihnit pentru ca o călătorie în India să rămână o aventură fascinantă, într-o cultură total diferită și nu un fiasco total. Dar despre asta vom vorbi altă dată. De la metrou am mai mers câteva minute cu un tuk-tuk și ne-am început turul culinar cu ceea ce le place cel mai mult românilor. O shaorma suculentă de pui acompaniată de nelipsitul sos de usturoi. You can take the entire. So that is a pita bread. Okay. It's getting slightly warmer on the stove, and then you just added the mayonnaise on top of it.
În India, dimensiunile unei shawarme amintesc mai degrabă de o clătită umplută, dar ceea ce îi lipsește în cantitate este compensat din plin de gust. Așa cum spune o vorbă, esențele tari se țin în sticluțe mici. So now you can see this is the mint sauce. Okay. So this mint sauce is made with fresh mint leaves, coriander leaves, and green chilies. Do you guys eat chicken? Yeah. I'll get one each for you. Is it okay? Yeah, sure. Foarte bună, foarte bună. Ușor spicy, poate un pic mai spicy, dar e foarte bună shawarma asta de pui. Primul stand de mâncare stradală oferă belpuri, o gustare sărată specifică Indiei, care îmbină aromele dulce și acrișor și care este de asemenea un tip de ceat. Preparatul conține orez expandat, sev, un snack prăjit sub formă de fidea subțire făcut din făină de năut, bucăți crocante de puri, ceapă, coriandru și este amestecat cu două tipuri de chutney, un chutney verde picant de coriandru și un chutney maro acrișor de tamarind. तीखा बिल्कुल मत करिए. This is more like a salad style, but I call it the party. We have so many flavors now. What's this one? Tamarind. Tamarind sauce. Ah, okay. वो उसमें मिर्ची वाली में मिर्ची होगी क्या? ये दो का निकाल के उन दोनों का रख दो. एक निकाल दो. You want some little spicy or you don't A want? little spicy for me, yeah, but only for बाकी me. उसमें वो डाल दो मिर्ची. ये देखो. Este unul dintre cele mai așteptate momente ale călătoriei noastre. În sfârșit am ajuns la street food adevărat. Să vedem cu măi. Mamă, nu-i deloc mă așteptam. E foarte dulce. E și parfumat. Un pic acrișor. Foarte bun. Și sunt un fel de pufarini cu ceapă, cu rodii, încă ceva chestii prăjite și un fel de cataif pe deasupra. Așa, niște tăiței mici și cu mult coriandru. Super bun! Mă așteptam să fiu așa un dish cumva sărat, spre picant, parfumat, dar nu mă așteptam să fie dulce, dar nu e dulce deranjant, deci chiar e foarte, foarte bun. Chiar lângă standul de belpuri se află unul cu frigărui de panir tikka, un preparat indian delicios, realizat din bucăți de panir, un tip de brânză proaspătă din lapte de vacă similară cu cașul dulce de la noi, marinate în mirodenii și gătite pe grătar. कैसे दे दिए ना? अरे दे दिए हैं, क्या हो गया? मजे ले रहे हो आप. Avem și niște brânză făcută pe frigăruie. Foarte bun. Scuze. Foarte, foarte bun. Dahi puri este primul preparat care îmi venea în minte atunci când mă gândeam la mâncarea stradală din India și cel mai așteptat. Este un tip de ceat originar din orașul Mumbai și se servește cu mini coși de puri golgappa. Coaja rotundă de puri este spartă deasupra, umplută cu cartofi piure sau năut asezonat, acoperită cu iaurt bătut și decorată cu sef măcinat, mong dal, rodie și coriandru tocat mărunt.
Oh, da, știu că pune sos. Știu că pune sos. Aici am dahi puri, un preparat indian pe care l-am văzut de obicei la Markwins, sunt chiar foarte curioasă. Ar trebui să-l iau deodată, tot odată în gură, să nu-l scap, să nu-l rup, altfel o să plătesc $10. E super bun. Și ăsta e așa un pic dulce, un pic sărat, un pic acrișor. Foarte, foarte bun. Aici avem niște pav bhaji, un curry de legume și cartofi, servit alături de o chiflă super pufoasă și prăjită în ghee. Yeah, it's like a... E ca o chiflă de burger, faptă în unt, și avem un fel de curry de cartofi. Da, e destul de spicy pentru mine și pentru stomacul meu bolnav. Păcat că e atât de bună și chestia asta. Aș fi mâncat-o, dar... Doamne, țin-mă până acasă. Și aici... It's potatoes with the mint sauce, okay? It's potatoes with the mint sauce and lemon juice and a black salt. Cartofi cu sos tamarind. Temperature is hot. Aici avem niște cartofi prăjiți și dați prin sos tamarind cu lime juice și sunt foarte, foarte, foarte fierbinți. Să vedem cum e. Numai că am eu 2 scobitori, o să iau numai una. Așa, thank you! Oops. Indian French fries. See, you got the name. Yeah, You can thank me for that. yeah, thank you. Foarte bun și ăștia. Și ăștia sunt picanți. Spicy? Yeah, for me everything is spicy. You put ginger in there, is spicy. You put too much black pepper, is spicy. O să mai iau o bucățică. Uite ce crocantă e. Cu sosul ăsta, sunt așa buni. Comfort food de India. Foarte bun, foarte bun. Acrișori. Thank you. Aici am niște înghețată culfi. E foarte bună, e foarte cremoasă, e parfumată, e dulce, așa ca o înghețată de vanile foarte aditivată cu tot felul de condimente. Foarte, foarte bună. Acolo o face? He's making the ice cream there? But we do not have that one. That have water in it. That's pure milk. Deci acolo unde face acum înghețata aia e cu apă și ce mâncăm noi e cu milk, e cu lapte, e mult mai cremoasă. Deci e super cremoasă. Ia, They're putting real fruit. vezi dacă poți să te duci mai aproape. Yeah, I am. It's a Romanian channel, Atlasul Gustului, like the Taste Atlas. Yeah. Where are you from? Stai să văd cum. Nu știu dacă rup bine. Hope you enjoyed it. Și ce? You might find that spicy.
Să vedem cum e samosa. O să încheiem cu asta pe seara asta. Sometime in Chandigarh, I do the same thing. I go in the morning, come back like in the evening. Foarte bună. Foarte, foarte bună. Și ăsta e spicy. Cred că e cel mai spicy de până acum, dar am fost avertizată că o să fie așa. Foarte bun. Crispy. Și parfumat. Mirosul mă duce așa, scorțișoară, nucșoară, te duce așa spre un strudel care este foarte savory. Și o să încheiem turul nostru cu ceva dulce. Arată ca o ciocolată de casă și toată chestia asta așa deasupra zici că e o piele de pește. What is it? Cashew nut cake. Cashews and condensed milk. E o pastă de caju cu lapte condensat. Really good. Și aici avem ceva, tot așa ca un fel de gogoașă. E ca un aluat înmuiat în sirop. Dar cred că poate fi ceva făcut cu griș. Nu știu sigur, seamănă așa la aspect cu baba ram. Sau cu savarinele. Nu-i baba ram, nici nu se compară. E foarte aromat și ăsta. Tot așa parfumat. Super bun și e dulce. Și e dulce, dar nu prea dulce și călduț. Și aici avem ceva ce tot am văzut pe străzi zilele astea și n-am reușit încă să le încerc. Sunt ca niște gogoși, seamănă ca niște churro foarte, foarte, foarte subțiri și sunt foarte bine însiropate. Sunt îmbibate în sirop. Uite. Sunt așa aproape transparente. Astea sunt faine, sunt foarte faine, pentru că înăuntru sunt așa, ca și cum ar fi aproape goale, e foarte crispy, chiar dacă a fost siropată. Și siropul ăsta nu mi se pare chiar așa de dulce. Și e așa lichid în interior și sunt călduțe. Super bune. Chiar foarte bune. Cred că chestia asta e preferata mea aici. Pentru că e crocantă, chiar e crocantă. Și nu știu nicio gogoașă care să fie așa însiropată și încă să aibă nivelul ăsta de textură. Chiar e super bună. Foarte, foarte bună. Ca o pânză mare de păianjen. Chiar acum așteptăm după o ricșa. Sper că mă puteți auzi în toată gălăgia asta. Ăsta a fost turul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Și ne vedem data viitoare cu un nou vlog din India. Pe curând!